să-ți fie alături azi furtuna, să ții în palme soarele și luna, să plutești mereu prin universuri, să-ți fie viața multiversuri. La mulți ani, Constantin, îți urează Iulia Alba. Rocada Păcii, de Constantin Vaciu. Un drum de-i alb spre negru dulce, nebunii stau ascunși de cruce și vorbele ce mută caii sunt umbrele ce varsă sânge. De neagră ziua nu mușcă lumina, așteaptă luna să-și strige câinii și pacea vine din bucate când regele îngheață timpul. Multă sănătate și viață veșnică îți doresc, Constantin, bucurii în suflet, de la Paris, Miriam Nadia. Pentru tine, Constantin Vaciu, semnat Miriam Nadia Dabău. Deasupra e cerul și luna albastră și visele calde plutesc între noi. Pământul își dea până umbra și locul ca urmele tale sfidate de ploi. Și chipul tău blând se împreună cu marea, nostalgice clipe îți cer să renunți, să uiți ce e rău și dureri să dispară. Ziua de azi s-o petreci și să râzi. Atât de des, versuri de Constantin Vaciu. Lectura Monica Teacă Molhem. Atât de des uităm să spunem mulțumesc, că uneori pășim indiferenți. Uităm de cei de lângă noi. Uităm de unde am plecat. Uităm de cărți și tot ce am învățat. Uităm de noi și uneori un simplu mulțumesc te face să trăiești. Atât de des cedăm și vrem să câștigăm, visăm și ne amăgim. Uităm că doar muncind putem să adunăm în fiecare zi un simplu mulțumesc ce aduce zâmbete și bucurii și sănătate în suflet când iubești. Atât de des ne împiedicăm, cu ochii închiși călcăm pe lume, nici drumul nu-l mai știm spre ce anume în fiecare zi ne alergăm. Și uneori e bine să ne oprim și cerul să lăsăm să ne respire, dorințele în păsări să le punem, să mulțumim că suntem sănătoși și că trăim. Uitată veșnic. Versuri Constantin Vaciu. Lectură Vasilica Zaharagiu. Uitată veșnic este în zi de sărbătoare, cea care astăzi strânge în brațe orice suflet.
Tată este geia, născută după haos, din coasta ei și îngerii fac aripi către soare. Uitată printre stele, femeia de lumină, de mână ține timpul și viața ne învață. Când părul și-l răsfiră, aduce pacea în lume și calea ne arată spre iubire. Uitată este viața și ne hrănim cu ură, cu temeri și cu spaimă, cu frici ce ne consumă, plimbările pierdute în fuga după moarte. Uitată veșnic este în zi de sărbătoare, cea care omul naște din lut și din visare. Tini, ești un om minunat, cu sufletul curat. Întotdeauna ne-ai arătat ce e bine să învățăm, să uităm ce este rău, să fim uniți ca o familie, așa trebuie să ținem minte. Astăzi, fiind ziua ta, noi romanticii te vom răsfăța cu muzică și poezie, tocmai ce-ți place ție. Tini, țin-o tot așa, rămâi așa, nu te schimba. Să dai dovadă în continuare, ești un om de onoare. Cu o generozitate mare, dai multă simplitate. Noi îți dorim să ai succes în tot ceea ce îți dorești. Sunt Ileana Pascu și vreau să urez la mulți ani domnului Constantin Baciu, cu ocazia împlinirii unei frumoase vârste, printre versuri. Printre rânduri ne citești, printre rânduri ne vorbești, vocea ta vibrează în noi, poezia când răsfoi. Ești pionul principal din grupul familiar. Azi, la ceas aniversar, să ai strictul necesar, să ai sănătate multă, iubire neîntrecută, pacea, liniștea sufletească, în veci să nu îți lipsească, inspirație și muze, poezia mereu pe buze, să ai noroc și de bani, cu drag îți urăm la mulți ani. Să ai dragoste cu carul, hai noroc și sus paharul, la mulți ani! Tu ești cuvânt, poezie scrisă pentru Tini, Constantin Vaciu, cu ocazia zilei de naștere. Pe aripi de vânt, tu ești cuvânt. Pe ochiul unei stele, tu duci lacrimi grele. Îți doresc bunătate ca sarea în bucate, îți doresc fericire multă. Păsări cântă pe ram, ascultă. Privește în jur cum fluturii zboară prin flori. Să ai viață frumoasă în culori. Pastel de speranțe, un câmp cu flori, de iubire să ai parte. Și dragoste tu împarte, parcă împlinirii ca om, cu bine să o duci la mal, din ea să-ți faci ideal. Citește în stele, ghicește și zboară pe ele, mai urcă o treaptă a devenirii, mai pune o cărămidă la baza clădirii, ce se ridică frumos pentru un viitor luminos. Dă-i șansă iubirii să se odihnească pe brațul fericirii, să pui stop dezamăgirii. La mulți ani cu sănătate, să guși din fructele iubirii bine meritate. Crede și nu ai să fii dezamăgit, înfrânt.
să-ți iubești aproapele este un lucru sfânt. Fii bun și demn pe acest pământ.